Sunt alături de noi profesor dr. Diana Ionescu, director medical, Departamentul de Patologie, Institutul Oncologic Vancouver, Canada, Columbia Britanică și coordonator al Laboratorului de Screening pentru Cancer de Col Uterin pentru Provincia Columbia Britanică, coordonator științific al evenimentului Biblioteca de Biomarkeri. Bună seara și bine ați venit la Un Doctor pentru Dumneavoastră! Bună seara și bine v-am găsit! Bine v-am găsit ascultătorilor de la Un Doctor pentru Dumneavoastră și bună seara, domnul profesor Duda, bună dimineața, doctor Paul. Vă mulțumim foarte mult și desigur este alături de noi din Statele Unite și doctor Doru Paul, specializare oncologie, hematologie și medicină internă, Spitalul New York Presbyterian, organizator Stop Cancer România. Bună seara și dumneavoastră și bine ați venit la Un Doctor pentru Dumneavoastră. Bună seara! Și voiam să vă întreb așa, Stop Cancer tocmai s-a terminat 20-22 aprilie la București, sesiunile celui de-al șaptelea simpozion translațional de oncologie personalizată pentru combaterea cancerului. Au participat chirurgi, oncologi, radioterapeuți, oncologi medicali, anatomopatologi și cercetători în domeniul științelor fundamentale din România, Statele Unite, Canada și Europa. Și, desigur, dumneavoastră, domnule doctor Doru Paul, sunteți sufletul acestui eveniment. Aflat deja la a șaptea ediție, la cea de-a șaptea ediție, vă întreb impresii și concluzii de la Stop Cancer 2023. În primul rând trebuie să precizez că există un suflet feminin și un suflet masculin. Am înțeles. Adina Croitoru a fost alături de noi încă de la început și contribuția dânsei este absolut esențială. Vorbim aici de un parteneriat și de o colaborare cu doctorița Adina Croitoru. Întrebarea dumneavoastră, vă rog. Impresii și concluzii și vrem să vă felicităm pentru tot ce ați adus la București, elemente de noutate, teme diverse și specialiști de marcă din toată lumea. Această ediție a reunit 70 de speakeri și am avut mai mult de 900 de participanți și a fost, din punctul meu de vedere, un succes absolut. Față de edițiile precedente, am avut noi speakeri, l-am avut în această ediție pe Adrian Shalik, care este profesor la Harvard, ne-a vorbit despre cum comunică celulele. Acest lucru este esențial în înțelegerea cancerului. În ultima decadă, tratamentele cele mai de succes în oncologie au fost imunoterapiile, iar imunoterapia cu checkpoint inhibitor se bazează pe înțelegerea acestui dialog dintre celule. Și acesta este prezentul imunoterapia, care a fost aprobat mai mult de 20 de tipuri de cancer, dar este și viitorul apropiat. Iar explicarea fenomenelor de comunicare intercelulară de către profesorul Shalik, care a fost keynote speakerul nostru, este absolut importantă pentru dezvoltarea noilor terapii. Apoi am avut de asemenea câteva contribuții originale, l-aș menționa pe Eduard Nedea, care a prezentat o lucrare foarte interesantă despre relația dintre îmbătrânire și cancer. Respectiv, dacă ne gândim că multe dintre bolile cronice sunt rezultatul îmbătrânirii atât a celulelor cât și a țesutului, o metodă de prevenire și de tratament al cancerului ar fi inhibarea produșilor secretați de aceste celule îmbătrânite, al citochinilor secretate de celule senescente. Nu în ultimul rând, o prezentare foarte interesantă a fost a profesorului Costel Darie din orașul Potsdam, New York, care este specialist în proteomică. Cu toții știm acum că tratamentele țintite sunt datorate succeselor în genomică, însă proteomica este o nouă frontieră a oncologiei în care mergem de la nivelul ADN-ului la nivelul proteinilor, care sunt extrem de importante în nu numai în fiziologia umană, dar și în oncologie, în cancer. Am menționat doar trei nume, dar bineînțeles pot să continui. Domnul profesor Diana Ionescu, vă întreb pe dumneavoastră de tema adusă în acest an, elementele de noutate.
Vă referiți la biblioteca de biomarker sau vă Și de stop referiți la... cancer mă refer. O să vorbim La și de stop biblioteca cancer. de Ok. biomarker. Am înțeles, am înțeles. Deci, pentru mine este a doua oară că particip în persoană la Stop Cancer. Mi se pare că ideea, viziunea și strategia acestui simpozion este extraordinară. Întotdeauna m-a fascinat. Iar în acest an, cred că ceea ce mi-a plăcut mie în mod deosebit este faptul că am reușit să ne reconectăm cu cei pe care i-am cunoscut anul trecut. Am reușit să vedem cum s-au schimbat la locurile noastre de muncă ceea ce facem și am aflat mult mai multe despre colaborările care se inițiaseră în ultimii ani datorită legăturilor pe care speakerii le-au făcut la Stop Cancer. Din păcate nu am putut să particip decât o zi și jumătate, dar ca întotdeauna prezentările de la cele de cercetare translațională până la prezentările clinice au fost de extraordinar de bună calitate. Domnule doctor Doru Paul, spuneți foarte bine că intenția noastră este pe de o parte de a facilita dialogul între specialiștii oncologi din România și cei din diaspora, iar pe de altă parte de a crea o platformă de oncologie translațională pentru schimbul de informații și de idei între cercetătorii din diferite domenii ale științelor fundamentale și clinicieni oncologi. Și vă întreb, practic, cât este de importantă această comunicare între România și diaspora românească, transferul de idei? Comunicarea este importantă la toate nivelurile. Este importantă comunicarea dintre medic și pacient. Am avut o sesiune dedicată comunicării dintre medic și pacient la această ediție. O sesiune care a fost integrată în cadrul unui mini-simpozion legat de tratamentul paliativ. Apoi, bineînțeles, între medici comunicarea este importantă, între cercetători și clinicieni comunicarea este importantă. În oncologie, pentru a îmbunătăți atât condițiile de viață cât și supraviețuirea pacienților cu cancer, este esențială colaborarea multidisciplinară între, după cum spuneați inițial, între chirurgi, între patologi, între radioterapeuți, între medici oncologi. Aceste patru sunt, să spunem, specializările clasice, dar dincolo de aceasta există și nutriționiștii, există și specialiștii în tratamentul durerii și așa mai departe. Și ideea Stop Cancer este de a plasa în centru pacientul, apoi toate aceste subspecializări oncologice să se adreseze direct pacientului. Adina Croitoru a adăugat față de anii precedenți specialiștii în microbiologie, pentru că microbiomul a devenit recent de un interes special pentru oncologie, cât și specialiștii în genomică. În această nouă ediție, ediția 7 a Stop Cancer, după cum preciza profesorul Dan Duda, am avut de asemenea un mini-simpozion adresat gastroenterologiei cu specialiști nu numai din diaspora americană, dar și cu specialiști din România. A fost cu adevărat o colaborare, un tandem între specialiștii români și specialiștii americani. Aceste colaborări duc atât la diferite perspective și înțelegem mai bine a diferitor aspecte ale cancerului, cât și la proiecte de colaborare. Menționez colaborarea veche pe care o avem cu Institutul Fundeni, cu profesora Simona Dima, care acum călătorește dinspre New York, înspre București, chiar astăzi, cât și colaborarea cu Institutul de Patologie Victor Babeș, de profesorul Mircea Leabu mă leagă o veche prietenie. Colaborările sunt esențiale pentru că diferiți cercetători, diferiți clinicieni au perspective diferite și încă o dată nu știm încă ce este cancerul și este nevoie de această cercetare multidisciplinară pentru a decripta natura cancerului. Dar pe lângă Stop Cancer, care desigur este foarte important din punct de vedere științific, dumneavoastră aveți mult mai multe colaborări cu România.
Da. În afară de proiectul Stop Cancer, al doilea proiect care mi se pare foarte important este acest proiect Asociația HIL, prin care oferim pacienților cu cancer defavorizați din punct de vedere economic un second opinion. Și acesta este important pentru că acest nor negru care este cancerul, în momentul în care pacienții văd că au suport din partea specialiștilor români, atât din țară cât și din diaspora, îi face să, psihologic, face să se simtă ușurați. Dincolo de acesta, am dezvoltat și un site de informare, Stop Cancer TV, prin care pacienții cu cancer află detalii despre boala lor, în care am luat interviuri specialiștilor români în diferite domenii sub specializări ale cancerului, cât și interviuri direct pacienților pentru a afla care sunt păsurile lor și cum putem să îmbunătățim tratamentul și suportul pacienților. De asemenea, împreună cu doctorița Diana, prezentă aici, Diana Ionescu, și alți colaboratori din România, doctorița Dina Croitoru, doctorul Mircea Dediu, doctorul Gabriel Cacio, edităm o revistă intitulată Journal of Medical and Radiation Oncology, aflată acum la ediția 5-a. Această revistă, care este internațională, în limba engleză, speră să aducă și din punct de vedere al publicațiilor academice oncologia românească la un nivel internațional. Revista este în curs de indexare și avem mulți colaboratori din rândul tinerilor la ea și pe această cale invităm să ne trimită în continuare articole pentru publicarea în revistă. Domnul profesor Diana Ionescu, colaborările dumneavoastră cu România, pentru că știu că sunt foarte multe, Congresul Național de Oncologie, pe urmă OncoHelp, foarte multe evenimente dedicate cancerului bronhopulmonar, alături și de doctorul Bogdan Tănase de la IOB. Și desigur, văd că sunteți așteptată și la Lung Cancer Experts Forum, care are loc la București în 29 aprilie. Dar vă întreb de Biblioteca de Biomarker, care a adunat sub același acoperiș mulți medici specialiști, patologie și geneticieni. Vă întreb de ce este inedită această conferință și care credeți că a fost impactul acestei conferințe în patologia românească? Biblioteca de Biomarker este un eveniment științific inedit la nivel național, pentru că adună sub același acoperiș un număr foarte mare de anatomopatologi, ceea ce nu s-a mai întâmplat de foarte mult timp în România. Eu particip la conferințe și evenimente educaționale în România, așa cum ați precizat dumneavoastră, mai ales în oncologia medicală în ultimii 3 ani. Și părerea mea este că tendonul lui Ahile pentru oncologia românească este de fapt patologia oncologică. Este, după părerea mea, foarte mult de lucru, foarte multe lucruri pe care acești specialiști în anatomie patologică pot să o facă pentru oncologie și aceasta a fost, într-un fel, viziunea mea în momentul când am lucrat cu colaboratorii din România pentru a iniția acest simpozion. Din punctul meu de vedere, a fost un simpozion extraordinar. Deși particip la multe conferințe, deși organizez conferințe și în Canada și în România, de mult nu m-am mai simțit atât de bine într-un grup educațional și cred că știu de ce. Audiența a fost extrem de entuziastă de a participa la acest simpozion, de a fi împreună cu specialiști din anatomie patologică, atât în cadrul sesiunilor care au durat 2 zile și jumătate și în cadrul evenimentelor sociale, pur și simplu se pare că nu ne puteam despărți. De ce are un impact mare? Mă gândesc pentru că S-au discutat lucruri foarte concrete referitor la anatomia patologică, cum ar fi, de exemplu, necesitatea creării unei societăți naționale care să aibă o viziune și o strategie unitară în întreaga țară și care să poată să reprezinte specialiștii din această
din această latură a medicinii. De asemenea, s-au identificat foarte pragmatic care sunt problemele cu care se confruntă patologia în România și s-au trasat un fel de noi proiecte, colaborări prin care acestea se pot îmbunătăți. Deci, cred că de acesta este inedit, cred că de acesta a fost un eveniment de mare succes și cred că va fi urmat poate de evenimente mai mici până anul viitor, când sperăm să găsim o altă bibliotecă care să ne găzduiască, așa cum a făcut-o Biblioteca Centrală Universitară la anul acesta. Sigur, da, domnule doctor Doru Paul, vă mai întreb de Stop Cancer. Au fost, sunt sigur, aduși în discuție termeni precum inteligența artificială, cercetare, telemedicină. Vă rog. Păi, despre telemedicină, v-am spus, proiectul acesta HIL, Asociația HIL, prin care oferim atât consultații de second opinion pacienților, cât și organizăm tumor board-uri internaționale atât cu oncologii români, cât și cu oncologii români din diaspora. Este făcut prin intermediul platformei Medicai, o platformă excelentă prin care putem să încărcăm atât imagistică și să vedem în timp real imagistica pacienților, cât putem avea dialogul cu pacienții într-o formă care este total sigură pentru ei, fără niciun fel de probleme de confidențialitate. Deci asta din punct de vedere al platformelor IT. Platforma este făcută de echipa Medicai, care este o echipă din București, de tineri foarte întreprinzători. Ei au mai realizat înainte un program extrem de util pentru melanom. Au încărcat mai mult de 100.000 de cazuri de imagini de piele și cu ajutorul platformei făcute de Medicai se poate prezice riscul unei alunițe de a fi melanom. Și acest program făcut de ei a ajuns acum să fie aprobat și în America de către FDA. Deci este cu adevărat o echipă de succes românească de IT. Apropo de acest deep learning și de folosirea inteligenței artificiale, la ultimul simpozion din Statele Unite, ASCO, au existat mai multe companii care programe de deep learning și într-una dintre ele se strângeau date mai mult de 80.000 de pacienți cu cancer pulmonar, date atât de laborator, cât și legate de fumat, de aspectele clinice ale pacienților și printr-un nor de date prin care se știa diagnosticul unui grup de pacienți, prin metoda aceasta de deep learning, se putea face o platformă de anticipare în cazul pacienților cu cancer pulmonar de dezvoltare a metastazelor. Deci, practic, această platformă ajută la prognostic și extrapolând tipul acesta de utilizare a informaticii, prevăd că în viitorul foarte apropiat, prin combinația de informații biologice de la pacient și clinice, multe dintre evoluțiile clinice ale pacienților vor putea fi anticipate cu acest tip de instrumente IT. Un mesaj de final pentru România și românii de pretutindeni, domnule doctor Doru Paul? Speranța în mai bine este ceea ce e important pentru noi toți și noi suntem aici, românii din diaspora, alături de voi să vă ajutăm. Colaborările vor continua și, din punctul meu de vedere, noua generație de medici este o generație de care trebuie să, de care putem să ne mândrim. Vă mulțumesc!